Helicobacter pylori este o bacterie foarte frecventă. De fapt, se estimează că 50% din populația lumii este infectată cu ea, dintre care unii nici măcar nu știu. Aceste bacterii prosperă în stomac și tractul digestiv și se ascund în mucus, unde celulele imune nu le pot ajunge. Pentru a prospera, utilizează enzimi și substanțe nutritive din organism, în timp ce spală simultan deșeurile și toxinele din sistem. Astfel, acestea afectează celulele și mitocondriile, ducând la oboseală cronică și inflamații, simptome ale infecției. În timp ce persoanele infectate cu Helicobacter pylori pot să nu prezinte niciun simptom, dacă aveți oricare dintre următoarele simptome, se recomandă testarea bacteriilor sau paraziților: reflux de acid, greață, scaun închis la culoare, număr scăzut de celule roșii din sânge, anemie, malnutriție care duce la deficiențe, afectarea celulelor și inflamația, oboseală, eructații frecvente și flatulență, gaz și balonare, durere abdominală, ulcere peptice, gastrită, respirație urât-mirositoare, sufocare. Probleme ale pielii, cum ar fi acnea și rozacea. Tratamentul convențional Helicobacter pylori. De obicei, medicii vor prescrie mai multe antibiotice pentru a ucide bacteriile. În majoritatea cazurilor, acestea sunt programate pentru 2 săptămâni. Pentru unii oameni, antibioticele nu sunt capabile să omoare complet bacteriile, așa că vor fi prescrise medicamente mai puternice. S-a dovedit științific că aproximativ 20% dintre pacienți vor avea infecții recurente în ciuda antibioticelor, antibiotice naturale pentru combaterea Helicobacter pylori. Împreună cu curățarea tractului gastrointestinal, puteți include oricare dintre următoarele alimente pentru a vă ajuta să scapăți de bacterii și să distrugeți orice alți germeni, cum ar fi drojdia, ciupercile și paraziții. Varza sau brocoli oprește creșterea Helicobacter pylori și reduce riscul de gastrită la persoanele infectate cu bacterii. Este recomandat să luați 70 grame pe zi timp de 2 luni. Varza verde au acțiuni antibacteriene foarte puternice. Ulei de cocos, acizii săi distrug membranele celulare ale microbilor și inhibă creșterea și reproducerea acestora.